Dragi prieteni, vă salut din Buzău. Am ajuns la stațiunea de cercetare legumicolă de aici. Vorbim astăzi despre semințele neamului. Semințe suntem fiecare dintre noi răspândiți prin lume. Semințe sunt și fructele și legumele și portul nostru popular. Se întâmplă multe nelegiuiri în România în ultimii 30 de ani. Una dintre ele a fost încercarea de demitere a directorului de aici, domnul Costel Vânătoru. Nu l-am cunoscut până acum, o să-l cunosc împreună odată cu voi. Este o seră foarte veche, în cercetare nu s-a mai investit bani de foarte mult timp. Practic, odată cu venirea ministrului Daia, s-au dat salarii pentru cercetare, pentru prima dată după 90. În rest, practic, noi trebuia să ne autosusținem. Nu numai că nu au fost finanțate, au fost devalizate în primul rând funciar. Am avut undeva în jur de aproape 200.000 de hectare care erau destinate cercetării până în 90 sau chiar la 90, iar acum suntem undeva sub 30.000 de hectare pe care a mai rămas cercetarea. Tragic este că acest teren care a fost destinat cercetării, toate legile fondului funciar din România l-au prevăzut ca teren de domeniu public al statului. Deci înstrăinarea acestor suprafețe teren din cercetare s-a făcut pe alte căi decât pe căile cinstite și corecte. În România, acum, distrugându-se cercetarea, a fost posibil orice. Să importăm cantități foarte mari de semințe. Dacă cineva ar cuantifica și ar face o evaluare care este prețul semințelor pe care le importăm, cred că s-ar speria. Vorbim de miliarde de euro. Lumea aceasta vegetală, în general, este expusă la mari pericole. Și mă refer, în primul rând, un pericol foarte mare e generat de om. Sigur, de măsurile pe care nu le ia întotdeauna potrivite pentru a conserva aceste resurse. Adică neglijență sau nu are cunoștință necesară să conserve așa cum se cuvine un soi. Pe urmă, schimbările climatice apasă foarte mult pe acest covor vegetal. Toate țările au înțeles că resursele genetice, vegetale, au valoare de tezaur. Și ele, alături de limbă, de cultură, de obicei, și ele să fac parte din identitatea noastră, adică ne reprezintă pe noi. La Congresul Mondial de Genetică din 2010 din Statele Unite, Congresul a debutat cu ceapa de Buzău. Atunci, mari geneticieni ai lumii au spus acolo, cu subiect și predicat, că la majoritatea creațiilor genetice de ceapă care se mulțesc prin sămânță, placa turnantă o reprezintă ceapa de Buzău. Deci putem vorbi foarte mult despre această creație și a fost o luptă grea ca să recuperezi 50 de semințe de ceapă de Buzău să aduc acasă, pentru că autentica ceapă de Buzău, adică ceapa aurie de Buzău, primul soi de ceapă omologat în România, care se mulțește și se cultivă prin semănat direct, a fost pierdut pentru că nu am avut bani ca să putem să conservăm aceste resurse. O bancă de gene, așa cum am conceput-o și cum am gândit-o să o facem la Buzău, are 3 mari misiuni. 1. Păstrează semințele în condiții de siguranță pe termen mediu și lung. 2. Le amprentează genetic și le descrie după normele internaționale ca să arătăm lumii științifice și exteriorul că acestea sunt ale noastre. 3. Resurse genetice valoroase, după ce au trecut prin aceste stadii de amprentare genetică și practic de siguranță, ca să le extindem în producție cu certificat de autenticitate și sigur le dăm românilor ca să le multiplice. Iată, o instituție științifică, o instituție cu o misiune atât de nobilă, a fost aruncată în zona politică. Iar eu n-am făcut politică niciodată. N-am fost membru la nicio formațiune politică. Și de fiecare dată când s-a schimbat guvernul, am așteptat cum a așteptat bunicul meu americanii, crezând că se întâmplă ceva bun pentru cercetare. Ori, din păcate, iată, am fost pus în situația ca primul decapitat să fiu eu. Surile acestea, vedeți, au nume de copii. Olivia, sau Măriuca, sau Ioana, sau Cristinica, sau sunt numele din casa noastră, de la copiii, de la soția mea, pentru că aceia s-au jertfit, au stat acasă și au așteptat tatăl lor să vină și au dormit cu păpușica în brațe, cu speranța că poate mă vede înainte de culcare, iar eu am stat aici ca să fac ceva nu pentru mine, ci să dăruiesc ceva, pentru că în cercetare, să știți, nu sunt nici salarii mari, nu sunt nici condiții bune. Pentru
toți copiii dumneavoastră și pentru viitorul lor și pentru viitorul României, dați-mi voie să vă strâng mâna și să vă spun că întotdeauna o să fim alături de Cu dumneavoastră. mult drag, cu mult drag. Dumnezeu să vă ajute și să dea gânduri bune, că noi, cei din cercetare, nu suntem dușmanii țării. Nu dorim răul țării, ci dorim să punem umărul la bunăstarea țării, să facem ceva pentru țara noastră.